Ăsta e blocul alimentar? Aici noi doar servim masa. Ăsta e blocul alimentar? Repet, doar servim masa. Repet, asta eu v-am întrebat. Ăsta e blocul alimentar? Da, acesta este blocul alimentar. Proba de astăzi unde este? Aceasta este proba de astăzi. Ce este asta? Paste cu ton și... În primul rând, în inconștiența dumneavoastră, sunteți firmă privată? Da. Da. În inconștiența dumneavoastră să știți, dragă doamnă director sau ce sunteți aici, manager sau ce o să fi, peștele în special, nu se aduce așa ceva. Da? Asta nu se ține proba aici din asta. Asta e probă contaminată. Doamnă, asta e probă contaminată. Sunteți inconștienți. Vă jucați cu sănătatea copiilor. Ați înțeles? Am înțeles. 6 luni închisă grădinița asta. 6! Responsabilitatea dumneavoastră este să aveți grijă. Nu să venim noi după ce copiii sunt în spitale. Da? Buletinul de analiză la zi. L-aveți? Aveți buletin de analiză la zi? Aveți, da sau nu? Nu vă filmez, stați liniștit. Nu-l aveți. Vă mulțumesc. Asta o să o duceți acasă la copiii dumneavoastră. Acela este frigiderul pentru adulți. Adulți? Aveți și adulți în îngrijire? Educatori. Frigider separat. Acesta este. Frigider separat, ați înțeles? Nu găsim aici. Doamnă, nu contează. Adultul este adult. Copilul are un regim special. Punct. Copilul este cel mai vulnerabil. Am înțeles. Puteți să mă ascultați, vă rog? Nu vă ascult pentru că ați fost inconștientă. N-aveți analiză, n-aveți absolut nimic. Borcan de analiză, ce scrie Iaur? Să-mi spuneți mie, păi normal că copilul ăsta cu aceste paste și cu acest pește la 40 de grade și aduse în niște cazane să se îmbolnăvească. Domnule comisar, quantum maxim. Și ce înseamnă quantum maxim? Și vreau să văd de sus până jos. Condiții, cearceaf, dacă doarme, cum e, raspun și frezat. Luați probă, acum necontaminată, luați și paharele de apă și cu pahare în probă și duceți-le la laborator. Contrasemnează doamna director. Probă de peste tot. Probă de peste tot. Baie, WC-ul, detergenți, absolut tot. Ați uitat capacele? Păi, acum au vărsat copiii. După ce au vărsat copiii, au vărsat toți copiii. Înțelegeți? Ar trebui să ridicăm Nu înțeleg nimic. Atâta timp cât se întâmplă o nenorocire, nu mai înțeleg nimic. Probă, luați, domnul comisar, inclusiv vă să-l duceți la laborator. Câți copii au fost internați? 12 am înțeles, nu? Da, 12. Unde au vomitat? În ce paturi? Paturile care sunt strânse. Luați cerceafurile și la laborator. Cerceafurile sunt jos. Bun, le luați pe toate la laborator. A plecat o echipă la firma de catering? Nu o echipă, se duc 3 echipe. Ați înțeles? Îi se blochează activitatea instantaneu, doar cum intrați acolo. Buletine de analize la zi, pe o săptămână, pe 2 săptămâni în urmă. Da? Mă deplasez la catering. Scoateți toate astea afară. Scoateți tot afară. Astea sunt condiții de făcut la copii, nu? Câți copii sunt la grădinița asta? Toți sunt în spital, doamnă. 12 sunt în spital. Astea le-ați gătit astăzi, nu? Sau ieri? Da, astăzi. Era ușa închisă. Astea n-au ce să mai caute. De-aia îmbolnăviți copiii. Am văzut un pui galben. De fapt, putrezit. Uite-te și tu, pui. Am gălbenit de superare. Are deja hepatită puiul ăla. Proba care ați livrat astăzi către grădiniță. Paste cu ton. Nu aveți? Nu aveți. Duceți-vă la spital la ei dacă nu aveți. Ia uitați, cuptor. Să vă fie rușine. Sunteți femeie în vârstă? Aveți nepoți? Da. Să vă trăiască. Mamă, ce pute aici. Și asta? Ia dați-mă, dă-mă o... Na. Doamnă! Doamna! Ce sunteți? Mamaie! Ia uite aici. Unde se duce, ce se duce la copii? Ia uite, mamaie!
Ia uite ce faci cu copiii. De-aia sunt în spital acum. Ai nepoți acasă? Aici le prăjești? În infecția asta? În păcura asta? Tot ce există în articol de lege, domnilor comisari, tot ce există în articol de lege, nu scăpați niciun articol. Amendă. 6 luni închis. Peste 6 luni să îndrăznesc să mă chemați. Ați înțeles? Da? Lucrurile nu rămân așa. Și Direcția de Sănătate Publică și multe alte autorități vor interveni. Vă jucați cu copiii. Așa ceva? Așa ceva? Așa marfă? Unde-i proba de astăzi? Unde e? Aveți blat cu grădinița? Nici acolo. Mi-a arătat o găleată. Nesimțire pe linie. Dom'le, e vorba de copii. E vorba de copii. 12 copii sunt în spital. Tot ce există, marfă, casa, tot. Măsuri prea blânde. Avem lege prea permisibilă. De-aia vă permite să o încălcați și să fiți nesimțiți. De-aia. Tot, fără date de identificare, nimic. Tot în prezența doamnei se sigilează cu sigiliul roșu, în prezența administratorului se desigilează, iar peste minim, am zis 6 luni, minim 2 luni, după ce se termină analizele, după ce am luat toate probele, de unde am putut să mai luăm probe, să îndrăznească să ne cheme. Asta nu-i bucătărie. Vă gândiți doar la bani. Bani, atât. Tot se aruncă. Conserva de ton mai aveți? Tonul. Nu mai există. Nu mai zic să... Am factura de la metro. Și unde e gunoiul? Vreau să te... Unde e gunoiul? L-au și luat gunoiul, nu? L-au și luat. Normal. Haideți la spital. Sunteți la grădiniță? Da. Ce a pățit fata? Ce a pățit? Ce a pățit? Am vomitat un picuț. E în regulă acum? Nu știu, încă n-a văzut-o doctorul, că nu a venit cu ambulanța, am venit după. Și cu ambulanța, cei care au venit cu ambulanța? Puteți să ne dați niște date suplimentare, să rămâne bună ziua. Am venit să vedem despre cei 3 copii. Sunt 6... Nu, 3 mai... Poate mai este da. că Acum a intrat unul. 3 la... Nu mai vine nimeni, sunt 6 la Alexandrescu și... Încă... La Bal știam. Au o deshidratare moderată, sunt cu stare generală modificată, dar nu gravă. Am înțeles. Da? Deci sunt în afara oricărui pericol. Da, am recoltat probe decât la un copil din lichidul de vărsătură, am anunțat medicul epidemiolog, a sunat la DSP, da? Și am înțeles. Așteptăm să vedem cum evoluează simptomatologia ca să putem Eu să pot să vă informez. Corect. Este vorba de o toxinfecție alimentară, clar. Da. Am fost și am verificat, spațiul de producție este sub orice critică. Probele au fost distruse, nu sunt probe. Înțeles. Adică de-aia ne-am interesat și am venit la spital. Dar noi am recoltat. Foarte bine. Să recoltăm Și noi am luat cerceafurile pe care au vomitat să putem, avem o bază. Să rămâne, doamna doctor, serviciu ușor.